În rugăciune nu putem fi multitasking. E un titlu de glorie cu care foarte mulți tineri se laudă. A fi multitasking înseamnă a face mai multe lucruri în același timp și a fi eficient în această abilitate a ta de a face mai multe lucruri în același timp. În rugăciune, zice Sfântul Ciprian, nu putem fi multitasking și vă citez. Este totală indecență ca atunci când îl rogi pe Domnul să-ți zboare gândul în altă parte, să cugeți la lucruri care n-au nimic comun cu rugăciunea, ca și cum ai putea în același timp să vorbești cu Domnul și să te gândești la altceva. Cum ceri să te asculte Domnul dacă tu nu-L asculți? De aceea, cu grijă și prevedere ne atrage atenția Apostolul Pavel zicând, când stați la rugăciune, fiți veghetori sau treji în ea. Rugăciunea așadar trebuie să ne absoarbă cu totul, în mod integral, trup, suflet, minte, inimă, simțuri. În sfârșit, o ultimă idee. Citând din Tobit, capitolul 12, versetul 8, unde se spune bună este rugăciunea cu post și milostenie, și făcând aluzie la Isaia, capitolul 58, unde profetul vorbește despre postul cel adevărat și îndemn pe toți să citească acest capitol 58, Sfântul Ciprian spune că, dublată de post și milostenie, rugăciunea va fi întotdeauna ascultată de Dumnezeu. Însă, atenție, postul și milostenia trebuie să anticipeze rugăciunea. Mai mult, trebuie să fie o constantă a vieții cuiva. Spus cu alte cuvinte, pe omul postitor și milostiv, Dumnezeu îl ascultă întotdeauna în rugăciunile sale. Pe cale de consecință, blacomul și zgârcitul se roagă în vânt. Încheind așa cum am început cu un text din tratatul Către Donatus, Sfântul Ciprian avertizează graiul împodobit să-și găsească teren de desfășurare în tribunale și în cuvântările politice. Când este vorba despre Domnul și Dumnezeul nostru, sinceritatea deplină a cuvântului în susținerea credinței este ajutată nu de farmecul elocinței, ci de puterea faptelor. Am încheiat citatul. Nu puterea elocinței, nu graiul meșteșugit, ci puterea faptelor și exemplaritatea vieții creștine sunt cele care conving și convertesc. Viața Sfântului Ciprian, încununată de martiriu, la fel ca în cazul Sfântului Ignatie, a făcut și face ca spusele sale să primească greutate și să pătrundă în adâncul inimilor, transformându-le și înnobilându-le.